Șeful ți-a cerut să partajezi cu el avansul proiectelor în care este implicat. Fă viața mai ușoară și oferă-i un grafic de bare dinamice. Haideți să facem acest lucru într-un stil profesionist. Pasul 1. Aducem în coloana avans vizual datele din coloana procent avans. Pasul 2. Selectăm coloana și mergem la Conditional Formatting, Data Bars, More Rules. Pasul 3. Schimbăm tipul din automatic la număr, valoarea minimă este 0, iar valoarea maximă la fel este număr cu numărul 1, pentru că vrem să arătăm progresul procentual. Alegem culoarea pe care o dorim, de exemplu verde, și bifăm căsuța Show Bar Only. Vrem să se vadă doar bara, nu și valorile. OK, și avem aici un grafic de bare dinamice care arată progresul pe măsură ce se schimbă procentele, se schimbă și lățimea barelor.